Bună dimineața, oameni! Tocmai ce am terminat de editat un vlog care a apărut înaintea celui cu mutarea. Am foarte mult de editat, sper să reușesc să prind în urmă și să le editez ca să ajung oarecum la zi cu ele. Am dormit tun, n-am simțit absolut nimic. Am fost super obosită și m-am trezit pe la 7:30, acum este 9 deja și am zis că o să pregătesc ceva de mâncare. După care o să mă duc la vechea mea căsuță ca să verific cutia poștală și de asemenea să fac curat în hol pentru că eram lăsat dezastru. Dar pentru că terminasem cu bagajele și așa, am zis că nu mai întorc din drum, zic mă ocup doar de spațiul meu și vedem ce fac când am timp să fac curat dincolo. Și apoi probabil o să iau și pe prietena mea un grecă și o să mergem să colindăm puțin second hand-urile, să vedem ce trebuie să mai iau. Apropo, nu v-am arătat, doamne, am făcut deja o tâmpenie și nu stau aici nici de 24 de ore. Dar, vai de cap meu, am rămas mască când am stat dimineața. Mi s-a topit fundul. Asta sună foarte ciudat. Practic erau puse acolo, undeva aici, între chestiile astea. Aseară însă cred că a alunecat fundul ăsta de aici, care era pe margine, și s-a dus tocmai aici. Și asta fiind fierbinte pentru că am gătit aseară, s-a topit. Și când am văzut asta dimineața mi-a picat puțin față, dar eram, nici eu nu sunt foarte deșteaptă, ce să facem. O să mă apuc și să-mi fac micul dejun și apoi o să mergem. Ok, m-am pregătit. Zici că sunt Alice din Twilight, dar nu mă deranjează. Mă simt în sfârșit puțin mai bine pentru că în ultimul timp n-am mai avut timp să mă gătesc și să îmi fac toată rutina și tot ritualul și să mă simt și eu bine în pielea mea. Parcă eram... nu mă deranjează să fiu cartofior, dar parcă uneori să fiu prea mult timp cartofior te cam demoralizează. Și asta este outfit-ul. Am început să mai scotocesc și eu din haine prin dulap. Și mă gândesc dacă să-mi iau o geacă la mine sau nu. Nu știu cât de cald este. Dar zic să iau ceva. Și trebuie să car geamantanele fetelor înapoi la vechea casă. Așa că nu prea pot să-mi ocup mâinile. Am fost și am umblat prin toate magazinele, toate second hand-urile, am luat tot felul de chestii pentru apartament și se mai cere o vizită la Ikea în weekend, cel mai probabil, și aș zice că este cam gata. Mamă, ce fel mi s-a luat rușul, zici că sunt din anii 2000. Ok, aici am ajuns din centru și cam asta am luat astăzi. Am luat o fel de tâmpenie, am fost la Schist și am luat niște beculețe, mi-am luat o nouă porțiune în aceea pentru duș și acest coșuleț ca să pun toate nimicurile alea care sunt în bucătărie acolo pe rafturi. Așa, am fost la Flying Tiger și mi-am luat chestia asta, mi s-a părut super drăguță. Apoi, tot de la Flying Tiger mi-am luat această chestie pentru periuța de dinți, pastă și așa mai departe. Un super glue. Și am luat o piatră pentru picioare. Am luat niște spore din aceasta din Utah. Am luat niște vopsea și mai multă vopsea pentru că am luat niște pânze ca să pot să pictez ceva și să le agăț pe aici pe undeva. Am pereții foarte mari, foarte albi, prea gol. Parcă mă deprim așa puțin. Tresa asta nu mai rezistă prea mult. Și tot de la Flying Tiger am luat, nu știu de fapt toate, sunt 3, dar sunt borcănașele astea așa și am zis că pot să le folosesc să pun cereale sau produsele acestea care în general trag și pe lângă asta arată mult mai frumos pe rafturi ca fi puse în aceste borcănașe. Mă bate gândul să vopsesc capacul ăsta gri aici și să-l fac cu culoarea asta, dacă mai rămâne după ce îmi fac coperele de altă. Și am zis, am luat 3 asta. Apoi am găsit la second hand
Oh, dar ce mai luat de la Second. Am găsit această sticluță. Se face așa nașpa de la apa, care e foarte calcaroasă aici. Dar am zis că o să folosesc asta ca să fac limonadă sau ceva. Ar fi super, super drăguț. Apoi am găsit tot la Second 2 rame mai măricele. Și au fost la un preț mai ok. Mi-a plăcut că erau la fel. Am să le iau. Aș vrea să pun 2 în baie. Și apoi, mai luat ceva din Second. Am luat aceste mijloci piete pentru sare și piper, mi s-au părut super simpatice, așa mi-au plăcut, voiam mai vintage. Și au fost 17 coroane împreună, asta însemnând, nu știu, undeva la, aș zice 10 lei, maxim. Mi s-a părut super simpatice. Și apoi, asta a fost cea mai mare găselniță pe ziua de astăzi. Am găsit niște tablouri într-un magazin care, în general, este foarte, foarte scump. Au niște scoruri imense. Am găsit aceste tablouașe și au fost 9 coroane de la 90 de coroane. Sunt absolut geniale. Materialul ăsta e super. Foarte, foarte, foarte frumoase. Și mi-am luat 3. Am zis că o să le pun așa. Și eu să vedem, probabil, pe peretele să de aici. Nu știu exact încă. Și nu sunt sigură cu ce o să le prind de perete, pentru că ele au găuri, dar nu cred că pot să dau găuri aici în perete. Așa că mai bine să mă gândesc bine cum să le prind, cât să nu cadă. Dar sunt absolut superbe. Cam asta a fost. Acum mă duc să îmi ridic de la un punct routerul, pentru că cel pe care l-aveam aici nu merge. Și o să vină un prieten să mă ajute să îl instalez. Mi-am organizat cât de cât bucătărioara. Se pare că arată mai ok și acum. Nu mai pot să văd toate tâmpenile și când mi-am aranjat toate alea acolo. E cute. Și solnițele mele. Mi-am pus și beculețele. Mi-am pus deasupra patului pentru că e singurul perete mai micuț, să zicem, unde ar avea loc. Bună dimineața! M-am trezit astăzi pe la, cred că era 6 fără un sfert sau ceva și n-am mai putut să dorm. Nu știu ce naiba am visat, dar m-am trezit super, super rapid și n-am mai reușit să adorm. Și am mâncat un bol cu cereale și m-am apucat de editat. Astăzi trebuie să mă duc neapărat la primărie. O să încerc să mai fac una alta până plec. Deja m-a luat somnul. Trebuie să ies din casă neapărat, pentru că dacă nu, sigur o să dorm la prânz și nu vreau să fac asta. Bun, am și postat vlogul. Este deja 9:30 și o să mai fac una altă, deși nu mai am stare stau la laptop, sincer să fiu, vreau să ies. Mă gândesc să-mi mut programarea la primărie mai devreme, dar să vedem dacă au disponibil, dacă nu mă duc mai târziu. Cine ar fi crezut că sunt atât de matinală? Mi-am pus la 12:40 programarea pentru că nu aveam chef să mă trezesc foarte devreme ca să mă duc acolo, dar acum sunt... parcă îmi pare puțin rău. Gata, astăzi mi-am luat acest mileu pe mine, l-am luat de la un Second la un moment dat și mi se pare super drăguț. Ținuta de astăzi, o să pun și trenciul și să mergem. Am decis că astăzi să merg și la Ikea să iau ce mai am nevoie, un coș de rufe și o măsuță pentru sub chiuvetă, pentru că mâine se anunță o ploaie super nașpa toată ziua și nu am chef să ies. Cel mai probabil nu o să am chef să ies. Așa că mai bine mă duc astăzi, dacă tot am ieșit din casă, duc și la Ikea și apoi nu mai ies din casă de 2 zile. Abia ce am ajuns acasă, am umblat prin Ikea, cred că 3 ore. What? Sunt terminată, uitați-vă puțin la fața mea. Trezitul la 6 nu-i pentru mine. Și bagajele sunt acolo. Vă dați seama ce amuzant a fost să le car? O să mă schimb și o să încerc să devin om ca să vă arăt și ce am mai luat.
nu mai cheltuiesc vreun ban tot restul vieții. Sunt terminată. Am nevoie de o zi în care să nu fac absolut nimic decât să stau în casă și să lenevesc și să dorm. Să vă arăt ce ultime chestii am luat. Cam asta o să fie. Mai am 2 chestii ce trebuie să ajungă, pe care le-am comandat. Și cam atât. Și pentru fritutul de aici. Mi-am luat un coș pentru rufe, o să îl pun sub chiuvetă. Mai ales că aici am laundry room. Trebuie să mă car cu rufele cumva și mi s-a părut destul de practic, are și toate. E super ok. Apoi aici, Doamne, am îndesat. Mi-am mai luat un set din acesta pentru pat, deoarece la Ikea sunt mai ok la preț. Și mi-am luat unul roz, simplu. Și mi-am luat această cutiuță, care are și un capac pe undeva pe aici, pe care intenționez să o folosesc ca și coș de gunoi pentru la toaletă, pentru că toaleta fiind foarte mică, ok, am găsit capacul, baia fiind foarte mică și toaleta destul de joasă și spațiul foarte limitat, nu puteam să iau un coș de gunoi foarte mare, așa că am improvizat și am zis că iau o cutiuță din asta și pur și simplu îi pun o pungă și pun toate chestiile acolo. Și mai ales că probabil o să fie mici nimicuri care se duc acolo, nu arunc hârtia igienică aici și nu am dischete de machiante pe care să le arunc acolo, nici absorbante sau ceva. Dar totuși e util să am una la baie, pentru că nici coșul de gunoi din bucătărie nu este foarte mare, așa că e destul de iurea. Scot asta de aici. Am luat 2 pernițe pe care să le pun pe margine acolo pe pervaz și această pernă, ca să o pun așa să o rezem, pentru că siguranță pernuțele astea nu o să acopere toată suprafața și am zis ok, dacă vreau să stau acolo, să am pernuțele astea și o pernuță să pun în spate așa și e absolut suficient. Mi s-a părut un spațiu destul de drăguț de amenajat. Mi-am luat un ibric, pentru că, ei bine, nu am ibric electric aici și, ca fapt divers, nici n-aș avea spațiu pentru un ibric electric. Așa că pe asta o să-l pun direct acolo pe aragaz și o să stea acolo și când o să am nevoie să folosesc aragazul, o să-l pun deoparte sau așa și o să locuiască acolo, practic. Ce mai ascuns aici? Am luat niște mici ghivece să-mi replantez niște plântuțe, pentru că nu mai au loc în ghivecele lor acolo. Dar nu am pământ pentru flori momentan, așa că asta o să mai aștepte. Și am niște prosoape de baie pentru mâini, care sunt tot roz. Văd că am avut așa o afinitate pentru roz. Bun, și ultima chestie este acest răftuleț pe care o să-l asamblez imediat, care se va duce la baie, sub chiuvetă. E crunt să nu am ceva acolo, nici măcar niciun fel de răftuleț sau ceva, așa că ăsta e destul de util. Și da, o să-l asamblez acum. Ok, tot încerc să pun toate cele la un loc, nu am niciun fel de succes. Întrebare. Am luat pernele alea și pe lângă faptul că nu e suficient spațiu să mai iau încă una, nu îmi place deloc cum arată. A fost, nu știu, planul meu să îl fac așa, să fie drăguț și chestii și să am un loc unde să stau și e destul de ok, dar pe lângă faptul că vine curent de la geam, nu știu, nu-mi place mie.
ar fi urmat să iau o husă pentru perna asta și să las aici. Nu știu, nu place mie cum se vede. Parcă face zona foarte încărcată. Îmi place mai mult cum arăta pe alb și nu știu ce să fac. Să returnez pernele, dacă nu o să stau acolo, n-are sens să le țin. De obicei stau în fotolul ăsta, mă rog, care e plin de tâmpenii, dar e mult mai confortabil și am și taburelul ăsta. Pot pur și simplu să-l întorc și să mă uit pe fereastră și chestii. De asta nu cred că mai e necesar asta aici și da. Și după cum v-am zis, vine curent de la fereastră și nu-i foarte ok. O să reflectez zilele astea și da, am o mică presimțire că o să le returnez pe astea. Și ca să aveți o mică comparație, așa arată fără. Îl pot folosi ca o mică... Pot folosi pervazul ăsta ca o mică măsuță aici să pun ceva. E mult mai confortabil să stau aici. Mă uit la plântuțele mele. Îmi place foarte mult cum arată albul ăsta aici. Da. Sunt încă în dilemă, nu știu. Aștept și părerile voastre. În schimb, arată mult mai ok cu astea aici. Am și un coș pentru rufe ca lumea. Iar asta e foarte ok. O să-mi pun eu toate nimicurile aici. Genial. Iar micul coșuleț merge acolo. Super ok. Bună, dragilor! Îmi pare rău, un weekend n-am filmat mai nimic pentru că am avut nevoie de câteva zile de pauză. Eram super obosită. Și n-am ieșit din casă în weekend. A plouat tot weekendul, nici acum nu este foarte ok. Dar, să fiu foarte sincer, n-am făcut nimic. Am editat doar un vlog și atât. Care cred că este nivelul minim de productivitate pe care l-am atins în weekend. Mă gândesc să închei acest vlog aici ca să pot să-l editez. Și ulterior o să revin și cu un video în care vă fac un tur al casei după ce, ei bine, după ce așez totul. Nu știu dacă o să fie exact următorul sau dacă o să fie un viitor, dar o să încerc să îl aduc cât mai curând pe canal. Cât de cât să zic că am aranjat totul, oarecum mai sunt câteva tablouri pe care vreau să le așez și cam atât. O să vedem. Mulțumesc foarte mult că ați urmărit, vă pup și ne revedem curând. Pa, pa!